mesaj bine formulat: iubiți-vă părinții, veți avea de câștigat. În primul rând aș vrea, mamă, să-ți mulțumesc că am primit de la tine putere să reușesc. Tată, ai fost mereu lângă mine, știu că de acolo de sus m-ați îndreptat spre bine. Aș vrea să mulțumesc bunicii că m-ai educat. Au fost clipe grele, nu nimic le-am uitat. Și zic că capul sus, trebuie să fii tare, să reușești să te pui pe picioare. Nu vreau să mă plâng, Dumnezeu m-a ajutat. Mi-a dat curajul să spun prin verzi ce-am în cap. Mi-a dat voință să reușesc și pentru asta, Doamne, aș vrea să-ți mulțumesc. Totuși mă uit în jur și observ mulți care, deși au părinți, uită de răbdare. Te enervezi repede, te super, nu îți pasă și uiți că sunt singurii care se îngrijorează. Haide, spune, mamă, te iubesc pentru că mi-ai dat viață și că trăiesc. Te iubesc că tot ce faci, faci cu drag pentru mine și nu recezi să mă ierți, învață-mă de tine. Știu cum e să te super când primești un sfat. Ai greșit, ascultă, lasă capul plecat. Tot ce spun ei, vor să te educe. Ei vezi, mereu sunt bine, dar inima lor plânge. Timpul mă rezumă, deci o să mă opresc. Tot ce care m-ați ascultat, vreau să vă mulțumesc. Voi m-ați ajutat să scriu ce gândiți și vă rog, luați mesajul ca un sfat prietenesc. Deci uite, am încercat să fac primul pas, am transmis un mesaj, primiți că și dan. Și pentru mine unul, soarele a răsărit. Sunt că și în fața voastră mă simt împlinit. Prin idei capul sus spun, mamă, te iubesc, am reușit în sfârșit visul să mi-l împlinesc. Chiar dacă știu că nu mai sunt lângă mine, știu că m-au ajutat să fac versul pentru tine. Deci acest mesaj mai concret este un sfat care te ajută să treci peste, care sper să te ajute să fii realist, să iei tot ce e bun, să lași și nu tot ce e trist. Acum o să privesc la ce e în fața mea, nu pot schimba trecutul, nu voi încerca. Totul face parte din același drum, totul m-a adus chiar unde sunt acum. Un simplu mesaj am avut de spus: iubiți-vă părinții!